Salutare lume și bine v-am găsit la un prim episod de Gacha. De acum acesta nu mai va fi un canal normal de YouTube, va fi un canal de YouTube altfel, dacă pot să spun așa. Deci hai să dăm drumul la episodul. Episodul ăsta va fi foarte nebun. Și da, fiindcă mi-e să scriu din acolo la ceea ce spun ăștia Gacha, voi face pur și simplu pe la care vorbește, îl voi face pur și simplu mai mare. Sau se va da seama de la sine, cine vorbește, gen, îl fac așa mai mare. În fine, să nu fiu așa speriat totuși. Voi da remove ăla și îl voi băga înapoi. Așa. Da. Cancel-mă fără freaking inel. Ok, asta e fac că pot să-i scot pause. Și pun pause așa. Și gata. Și acum să dăm drumul la episod. N-am prieteni. Ia să întâlnim. Poate mă duc să-mi fac unul. Totuși. Nu e bine. Eu fantoma, cum eu, adică pot să-l fac un pic mai mare. Foarte mic. Foarte mare. Foarte mic rău. În fine, mă duc să vorbesc cu el. Știu că e cam direct. Dar vreau să te întreb ceva. Vrei să fii soțul meu? Tu crezi că eu sunt gay? De ce mă? Tu crezi că eu sunt gay, mă? Bă, tu crezi că eu sunt gay? Niciodată! Nici în cele mai mari visele tale, nici în coșmaruri! Niciodată nu mă voi mărita cu tine! De fapt te bat chiar acum! Na! Sper că ți-a plăcut! Nimeni n-ar băia pe mine căsătorie! Bă, vezi că dacă te mai răstignești mult la mine și trag una peste capul ăla, hai să vezi ca să te doară. Și te va durea foarte, foarte tare. Nenea, ce mai vrei? Ce mai vrei? Ce mai vrei, mă? Nenea. Nenea. Zi. Ce că te omoră, bă, te omoră, te omoră. Tu te iei la bătaie cu mine. Dar tu știi cine-s eu, mă? Bă, eu-s fantomele, bă, eu-s fantomele. Tu nu te pui cu mine. Bă, da, bă, fac vorbe acolo. Nu știu, nici măcar nu-mi pasă. Am și eu o întrebare care mă frământă de mult timp. Ce despre tine? Vrei să fii freaking soția mea? Normal că da, bă, ce credeai? Vrei sărut? I don't know, poate un prim sărut aici n-ar strica. Da, n-ar strica. N-ar strica un prim sărut. Deci, tu vrei să ne sărutăm? Normal că vreau. Și ce face cu ăia? Prin puterea logică, Gacha îi face mai mici. De fapt, nu îi face mai mici, îi face pe beluși, pe amândoi. Sper că se vor înțelege mult mai bine acum decât se înțelegeau înainte. Ce, hai o să arătă, nu? Da, pot fi bebelușii noștri, să știi. N-ar fi o idee bună rea. Idee bună rea. N-ar fi o idee rea. Prim sărut, sigur. Mă, stați puțin, băieți, că trebuie să fac aici niște edit. Ca să pot gen să pară ca un sărut de la Gacha. Bine, poate următorul episod va fi un episod gen Gacha. Nu va mai fi exact așa cum a fost gen ăsta. Va fi un episod gen Gacha, adică... Asta e un episod așa la panoramă, cum ar veni. În fine.
Acum sunt la băiat, dau și lui un mare edit. Bam. Bam. Bam, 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 bam. Blur 7. Și ce să vezi, frate? Adică, ce se întâmplă de fapt și în viața reală. Trebuie să mai fac. Nimeni nu prea crede că o să pupă cu ochii deschiși. Așa că edit. Hai că nu cred că mă duram mult să închid. Așa. Studio. Mereu iese pe studio din greșeală. Bun. Bun, fetița. Edit. Adică, ar trebui să fie mai mult un tutorial, de fapt. Nu, gata, știu. Ăsta nu mai va fi un episod, ăsta va fi de acum un tutorial de gacha. Da, un tutorial de gacha. O să fie și gata. Da, de acum vă zic, nu l-ați... nebunie de la început în considerare, da, nu e nevoie de... Asta e doar așa un tutorial, vedeți, ochii schimbați acolo, așa frumos. Chestie, trestie, uite, plâns, amețit, X, moarte. Bine, da, din nou studiu. Altfel, puteți să schimbați și camerele. Vedeți, ăștia de se pupă, ăia de ce că fac acolo. Bex, ai nebunit? Hei, Bex! Bex, lasă-i, Bex! Bex geloasă! Edit. Bex. Cred că îți vei lua o palmă. Caut acum una dintre cele mai nervoase fețe. Asta va rămâne. Ochii ăștia. Pupilele alea. Și se duc blușul. Fiindcă e gen gata să râsă. Așa că voi scoate blușul. Da, de la bad, dați și aici, vezi, unde scrie bluș, dați-l pe 0-ul voi. Sau nu, îl las pe 1, de fapt, blușul. Studio. Tu mi-ai stricat pupicul! Stai, bă, să nu ne agităm. Stai așa, Stai așa, de fapt și el va fi tot nervos. Da, am uitat să spun. Vă spun și cum se cheamă aplicația, doar că dă pauze. Nu știu dacă există un nou agen. Caut niște ochi nervoși. Uite ăștia. Cei că băieții ăștia mai nervoși. Asta. Așa, perfect. Și se duc blușul. Blușul les pe 1. X. Studio. Și gata. Și acum, da. Pentru poziție de asta. Deci ești la pauză și gata, frate. Nici măcar nu trebuie tutorial pentru chestia asta. Acum o să caut palma. Gen, cum îi dă palma? Nu, clar, nici în cazul nu e palma. Ceva de ajutor. Aici sala de tristețe. Rugăminți, îmbrățișare. Vreau palma aia. Palma vieții. Stau și caut palma aia, sper să măcar să mai bine îi tragi un pumn în bot. N-am găsit pumnul, gen. Shit. E tras una. E tras una de tare cât... Asta este foarte trist. Ăștia-s potriviți. Studiem. Cred că s-au spărat pe alta.
este perfect emoji-ul. Asta e perfect. Emoji poziția perfectă. Da, stai la locul tău, că acum mai vine o să-ți dea bătaie. Stai, bă, așa. Mai vine o să-ți dea bătaie. Acum caut altă chestie, că știu că mai era o chestie interesantă acum. Sper să o găsesc, gen... Dacă nu voi încerca alte chestii care se semene, măcar cu efectul ăla, îți vei vedea imediat dacă îl găsesc. Cântăreți ăștia. Mă apucă melodiile astea de Crăciun. Stau și mă uit aici și nu găsesc nimic, gen... Nu, așa sunt ultimele. Înseamnă că poate pe aici, dacă nu înseamnă că nu îi versiunea asta de gacha? Dar ar trebui, gen, să fie. Dacă nu pot să crezi, cred că e efectul. Da, gen, trebuia să... Așa și așa, gen... Hai, nați. Na, sper că ți-a ajuns. E bun, și cred că o termina și el. Să recădea, adică fără la bătaie. Doar fiindcă între rupt, sărut. Bine, cred că cam atât cu acest episod de trailer. Nu uitați de acolo un like dacă mai aveți episoade de astea de trailere și chestii nebune. Da, și atunci canalul de acum va fi și canalul de comedie, adică într-un fel. În bine, nu uitați să like, share, subscribe, recomandați unui prieten și la R-E